Bun găsit, dragii mei! Sunt dr. Andreea Bâlici și începem o nouă ediție DocSense. Balonarea este o tulburare gastrointestinală ce se întâlnește atât la adulți cât și la copii. În termen medical, ea poartă numele de meteorism abdominal și este provocată de o masă prea bogată, de consumul de dulciuri și anumite alimente, cât și de tulburări hormonale sau stres. Există însă și cazuri în care acest disconfort poate ascunde boli grave, așa că nu trebuie să o tratezi cu indiferență. Oricine poate suferi de meteorism abdominal, însă femeile sunt mai expuse decât bărbații din cauza schimbărilor hormonale și fiziologice prin care trec. Balonarea se manifestă printr-un disconfort abdominal sau o senzație de plenitudine de stomac umflat. Această senzație de balonare și prea plin este uneori însoțită și de alte simptome, precum flatulență, eructații, eliminarea pe cale bucală a gazelor din stomac, dureri abdominale, diaree, constipație, tulburări de tranzit, greață și lipsa poftei de mâncare. Consultă imediat medicul dacă balonarea este însoțită de simptome ca voma, fecale cu sânge, nevoia de a urina frecvent, stare de amețeală, constipație timp de mai multe zile, febră sau frisoane. Balonarea apare atunci când gazele din intestine nu sunt eliberate la timp prin flatulență sau eructații. În unele cazuri, balonarea este însoțită de mărirea în dimensiune a abdomenului cu câțiva centimetri, însă există și cazuri în care abdomenul se poate chiar dubla în timpul zilei, el revenind la normal pe durata nopții. Există mai multe cauze ale balonării ce duc la apariția acestei senzații neplăcute, pornind de la anumite alimente și ajungând până la alte afecțiuni din organism, ce au ca simptom balonarea. Printre cauzele balonării se numără alimente precum cerealele, fasolea, varza, broccoli, semințe, nuci, fructe proaspete. Aceste alimente conțin însă și o mulțime de nutrienți valoroși pentru organism, așa că nu trebuie evitate, e de ajuns să ne asigurăm o alimentație echilibrată. Alimente bogate în amidon, reîncălzite, cartofi, pâine, alimente procesate, produse de patiserie. Prin reîncălzire, aceste alimente își schimbă structura moleculară, crescându-le cantitatea de amidon rezistent, o substanță ce nu poate fi digerată în intestinul subțire. Alimentele ajung astfel în intestinul gros, iar bacteriile care încep descompunerea lor produc gaze și provoacă meteorism. Alimentația pe fugă, când luăm masa într-un ritm alert, alimentele nu sunt bine mestecate, înghițim mult aer și invariabil apare balonarea. Consumul de apă în timpul mesei, atunci când înghițim apă în timpul mesei, înghițim și aer, iar consecința este apariția senzației de balonare. Băuturile acidulate și reci, dioxidul de carbon duce adesea la senzația de balonare din motive evidente, dar nici băuturile reci nu sunt recomandate, deoarece impun un stres în plus asupra organismului. Stresul, în perioadele tensionate, organismul nostru nu mai funcționează la cote optime, astfel încât pot apărea probleme digestive sau cele deja prezente se pot accentua. În cazul în care balonarea apare în astfel de moment, vitaminele din complexul B, suplimentele pe bază de floarea pasiunii, ar putea contribui la recăpătarea echilibrului emoțional. Obiceiul de a amesteca gumă, pentru că înghițim mai mult aer decât în mod normal, abdomenul se umflă. În cazul variantelor fără zahăr, riscul este dublu, deoarece conțin în general sorbitol, care fermentează în intestine. Fluctuațiile hormonale care apar în organismul femeilor în timpul ovulației, ovarele produc cantități mai mari de estrogen, iar în aceste condiții, mușchii abdominali se relaxează mai mult decât de obicei. Și mușchii din intestine sunt mai leneși, astfel că nu mai sunt la fel de eficienți în a transporta alimentele. Diverse intoleranțe alimentare, intoleranța la lactoză, intoleranța la gluten, ambele provocate de carențe enzimatice, sunt o cauză frecventă a balonării. Indigestia, toxinfecția alimentară, tratamentul cu antibiotice, utilizarea exagerată a laxativelor și înaintarea în vârstă. În cazuri rare, balonarea poate fi cauzată de boli grave. Iată ce boli ascunde balonarea în unele cazuri. Ascita, afecțiune caracterizată prin acumularea de lichid în abdomen, cauzată de cancer, hepatită, insuficiență renală ori cardiacă. Boala celiacă, cancer ovarian sau de colon, leucemie, insuficiența pancreatică, infecție gastrointestinală, boala cronică inflamatorie a intestinelor, precum maladia Crohn.
Prevenirea balonării ține foarte mult de evitarea factorilor care duc la apariția ei. Ca și nenumărate alte afecțiuni, ea poate fi prevenită prin adoptarea unui stil de viață echilibrat și a unei alimentații sănătoase. Sistemul digestiv reacționează și la mișcare, iar medicii recomandă cel puțin 30 de minute de sport pe zi sau o plimbare de câteva minute după fiecare masă. În bolile inflamatorii digestive putem vorbi și de o absorție deficitară a nutrienților prin mucoasă, fapt ce provoacă neplăcuta senzație de balonare. Când balonarea este constantă, în lipsa unei alte boli, poate fi vorba de un deficit de enzime digestive și de un dezechilibru al florei intestinale. Enzimele digestive reprezintă cheia unui organism sănătos. Produse, în principal de pancreas, ele au rolul de a descompune alimentele nutrienți pe care organismul îi poate absorbi. Dacă există un deficit de enzime în organism, alimentele nu se digeră bine și apare balonarea. Prea puține enzime digestive duc și la o lipsă de vitamine și minerale și la o sensibilitate în fața bolilor cronice. Boli grave, precum cancerul pancreatic sau fibroza chistică, pot împiedica buna funcționare a enzimelor. De asemenea, inflamația tractului digestiv cauzată de intoleranța la anumite ingrediente poate da peste cap cantitatea acestor compuși. O alimentație bogată în alimente de tip fast food și procesat obligă organismul să secrete mai multe enzime pentru a le digera, iar pe măsură ce înaintezi în vârstă, consecințele unui astfel de stil de viață se resimt. Puterea de a secreta enzime începe să scadă, iar refacerea ei este tot mai anevoioasă, motiv pentru care este recomandată suplimentarea enzimatică. Atunci când balonarea este o problemă, o atenție deosebită trebuie să acordăm și echilibrului florei intestinale. Un sistem digestiv sănătos conține până la 400 de bacterii benefice care țin sub control dezvoltarea bacteriilor nocive. Microbiomul este un amestec de microorganisme distribuite pe întreg corpul nostru, însă cu o pondere mai mare la nivelul intestinelor. Numeroase studii au arătat că o floră intestinală sănătoasă întărește sistemul imunitar și previne apariția unor afecțiuni cronice, precum cancerul de colon, boala Crohn, diabetul sau obezitatea. Primul pas în tratarea balonării este reprezentat de eliminarea factorilor ce favorizează apariția ei, dar și un eventual tratament cu probiotice. Dacă senzația persistă chiar și după ce au fost eliminate cauzele, pasul firesc și recomandat este să consulți un medic gastroenterolog care îți poate recomanda cele mai eficiente medicamente pentru balonare. Balonarea poate fi tratată cu ajutorul medicației de specialitate, formule de enzime sau cu ajutorul unor remedii naturiste, însă este mereu indicată consultarea unui medic înainte de a începe tratamentul. Pastilele pentru balonare se eliberează fără prescripție medicală și sunt în general cele care conțin enzime pancreatice, săruri biliare sau probiotice. Există o gamă largă de astfel de soluții pentru balonare și gaze în farmacii. Cel mai popular tratament pentru balonare naturist este cărbunele medicinal, obținut din lemn ars. El se găsește sub formă de comprimate, capsule sau pulbere. De ajutor sunt și pansamentele gastrice pe bază de argilă, fenicul, mărar, anghinarea. De ajutor în cazul balonării sunt și ceaiurile de mentă, mușețel, mărar, anghinare, păpădie, cimbru, busuioc, salvie sau coriandru. Balonarea apare la orice vârstă, dar copiii sunt mai predispuși la această problemă, deoarece sistemul lor digestiv abia atunci învață să transporte gazul în mod corespunzător. Un factor agravant este și plânsul, pentru că atunci când plâng, copiii înghit o cantitate mare de aer care rămâne blocată în stomac sau intestine și provoacă balonare. În situația în care apare balonarea la copii, suplimentele alimentare pe bază de probiotice și prebiotice pot calma simptomele neplăcute. Dragii mei, aici punem punct unei noi ediții. Rămânem în contact pe YouTube, Facebook, Instagram și TikTok. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături și ne vedem emisiunea viitoare cu teme care sigur vă vor interesa. Sunt dr. Andreea Bâlici și până data viitoare nu uitați, Doc Sense Makes Sense!